Salut! Bună ziua, dragi apicultori! Salut, Cosmin! Am zis să vin că e foarte frumos azi, e 9 martie, undeva la 14 grade afară. Am venit să fac filmulețul ăsta, să vedem cum stau cei trei stupi. Și ce rezerve de hrană mai sunt. Au început să aducă polen galben și am văzut și portocaliu. O să las aparatul undeva. O să încerc să-i deschid. Vedem câtă baterie mai am. Unu câte unu. Să vedem cam cum se prezint. Toate sunt afară. Așa. Eu zic să nu mai zăbuvim. Și să încep cât mai repede. Da? O să-l las undeva pe un stup. Așa că dacă aveți răbdare, stai un pic să centrez, să vedem ce se vede, cum se vede. Da, o să-l deschidem pe ăsta. Asta e suplimentul de polen ce am pus. Încă are din el, văd. O să încerc să deschid direct cuibul. Să văd cum reușesc. Să nu mai zăbovesc mult, pentru că nu este prea multă baterie. Asta e polenul, se pare că ce-o a adus până acum. Da? Așa. Asta e prima raia acum, care prima ramă cu puiet. Și pe aici și pe parte și matca se vede aici. Da? Caută. Deci e bine. Să punem ușor la loc, să nu scăpăm.
Asta e ramă goală ce am pus-o eu acum, că am găsit-o la capătul stupului și am pus-o în cuib. Am spart cuibul, cum s-ar zice, în primăvara, un pic, să înceapă să depună pe ea. Asta e rama a doua. De? Spolen pe margini. Arată bine. Iar aici polen și mâncare. Deci am două rame cu puiet în asta. E asta care a început un pic mai târziu. Ups. Astea splini cu mâncare. În rest ce faci, Mițica? Ai venit și tu? Să fii atent, șervețelele. Uite. Mâncare, multă. Ce? N-am auzit ce ai zis, n-am înțeles. Ce să fie? Pune-mă asta la loc, o să-l închidem. Asta e stupul numărul 1. Albine distrusă. Da, ăla. Ăla luăm acasă. Îl luăm acasă, ăla, da. Așteaptă un pic. Gata? Au venit, nu mă mai lasă. Da. O să mergem la următorul. Numărul 2. Ultima maia. Caută urzici. Ai grijă, Nițica, să nu dai peste aparat. Da? Auzi? Domnișoara Coleta. Ia să vedem cum se vede. Se vede bine. Ce-ai făcut? Oh. Al doilea mai o mâncat mai mult, după cum se vede. Da, mai are un pic de mâncare. Hai, dă-i tu cu fum un pic, ha. Un pic dă-i, ha. Dar nu acolo în față, treci în partea asta, în spate. Nu acolo în fața stupului. Nu în fața stupului, stai aici așa, în spate aici.
Hai, că tipiști cu vreo una, dă-te de acolo. A? Da, du-te de acolo, sunt tipiști. Dă-te, dă-te, nu așa, nu așa. Vino aici, vino aici, în partea asta. De la spatele stupului se lucrează, așa. Așa. Gata, ajungi. Ajungi. Luăm asta ușor. Da? Se vede, deci au mâncat mai mult ăștia. Parcă-s mai mulți. Mai multe albine aici. Uf. Să nu cumva să mai umbli. Că dacă nu scăpi încă o dată, sar pe tine. Toate. Ai auzit? Păi să nu pui mâna acolo, că nu te pișcă. Asta e prima ramă. Se vede Regina aici. Și ce plăsă în tine? Și cu larve în centru. Asta a fost goală, ultima dată i-am pus-o eu. Stai că uite-o aici, o vezi? Asta cu roșu, stai să vadă și Cosmin în cameră. Uite-o aici, uite. Hai să vedem cum se vede. Păi nu, că îi facem filmuleț lui. Îi facem filmuleț lui. Nenu, te faci! Au, a început. Te-a început? Da. Da? Da. Fugi de acolo, pleacă de acolo, că stai în fața lui. Repede! Du-te, du-te la mamaia, du-te la mamaia, scoate ăla. Dă să-ți scot ăsta. Gata, fugi la mamaia. Nu se putea să nu înțepi. Doar au avut masca până acum, dar nu au vrut. L-am scos eu. Mai are un pic, scoate. Ai, cred că s-ar putea să termin filmul. Deci ai văzut prima ramă. Du-te la... De unde bea vaca apă, du-te acolo. Ba da, o doare, cum să nu o doare? Asta e a doua. Se vede aici în centru, da? Tot. Și pe partea asta. Și ouă am văzut, sunt foarte multe ouă. Ceea ce e foarte bine. Ăle. O înțepat-o. O înțepat-o tinițica albina. Domnișoara Coleta. Așa-i trebuie dacă nu stă la locul ei. I-am zis să-și pună mască, nu vrut. Asta e a treia. Și aici. Și aici. Nu știu dacă se vede corect. Da? Deja au ecluzionat multe. Da, se umplă. Hai că închidem, gata, și ne plecăm. Ha. Hai că va trebui să închid. Îmi pare rău pentru... N-am avut cum. Că începe să plângă săraca de acum. Cred și eu. Stai, pic. Mai fug de aici. Hai să vedem, poate reușește mamaia să o ducă la apă și să-l deschidem și pe al treilea. Du-o la apă, hai. Pune apă rece acolo, să treacă. Da. Du-te, sau... Da, sau pune mască. Hai, pune mască.
Ăsta e al treilea. E tot la fel. Vezi, nu prea au mâncat prea mult. Deci singurul care e mai e, ăsta din mijloc, e mai mâncăcios. Hai să vedem acum. Mă bucur că vremea e atât de frumoasă încât stau în tricou. Deci ți-am zis, sunt vreo 14 grade afară. Și ia să luăm noi asta de aici un pic. Nu mai vrea să se ia. Nu mai știu unde asta, cred, bănuiesc, e prima ramă. Da, asta e aia care am descăpăcit-o. Așteaptă un moment, acum terminăm. Și punem, du-te cu mama aia și pun apă rece. Da, asta e prima din cuib. Nu știu, se vede? Da, se vede. Ok. Și aici. Da. Asta e a doua. Matca undeva, uitați-o, e pe aici. Cred că s-a dus pe partea cealaltă. Da? S-a dus mai mult într-o parte așa asta. Toată iarna a stat așa, probabil posibil a fost mai cald. Larve, ouă. Era pe aici doamna regină. Da, uite aici. Asta e una dintre măci de la care vreau să transvaziez. Trebuie să-i albina neagră. Iar aici, polen. Fără puiet, fără larve și mâncare. Deci avem 2, 4, 2. Cam atât, Cosmin. Dragi apicultori din țară, sper că și acasă să fie vreme bună. Să aveți și voi parte de mult puiet, mult albină și un sezon cât mai plin. Cam atât. Vă las acum. Asta vreau să-ți arăt, Cosmin. Sper să fie filmat bine și prima înțepătură a lui domnișoara Coleta, așa îi trebuie dacă nu ascultă, să-și pună mască. Mi-am pus și eu mască și ea, dar am renunțat, nu am avut cum să filmez, până la urmă m-am decis și uite că se întâmplă. Deci, o să zicem la revedere, albinuțile ocupate. Și
cam atât, o să închid filmul. Vă urez o zi bună. La revedere.